Sfinte mare mucenice Gheorghe, purtătorule de biruință, mare mărturisitor al lui, Hristos și neînfricat ostaș al Împăratului Ceresc, cu frică și cu cutremur, dar și cu nădejde, vin înaintea ta, eu, nevrednicul și păcătosul rob al lui, Dumnezeu, și cad cu sufletul zdrobit înaintea mijlocirii tale celei sfinte, cerând ajutor, cerând milă și cerând întărire în ceasul acesta de tulburare. Nu pentru vrednicea mea vin, căci nu am nimic bun înaintea lui Dumnezeu, ci pentru milostivirea lui, cea fără de margini, și pentru îndrăznirea